Ca dimineața a sunat la ușă. Și noi am deschis ușa pentru că n-aveam cum să nu deschidem, pentru că data trecută a intrat Vigelios în studio și a zis: pe 14 vreau să vorbim. Cine ne-am uitat noi? Ne-am zis da. Și o priveliște extrem de plăcută și prietenoasă, Diana Artene, a venit alături de noi, ne-a anunțat că vrea să vrească despre iubirea de sine pe 14 februarie. Nu s-a putut pe 14 din vari motive, mă rog. Bună dimineața, îmi cer scuze că nu s-a putut pe 14. Nicio problemă, un pic mai aproape microfonul, te rog. Așa. Da. Așa. Și am mutat-o pe 18 după ce s-a dus febra îndrăgostelii. Acum, așa, ca să fie cumva un pic și între 14 sărbătoarea care nu e a noastră și dragobetele care sunt pe cât? Și 24, nu? 20, habar n-am. Nu, serios, cred, nu? Ultima oară când am fost îndrăgostit. 24 februarie, dragobete. De o româncă. A fost acum mult timp. Măi, e trist că româncile sunt frumoase, adică alelate. Știu, dar eu am alt tipar. Doctorul nostru nutriționist, Diana Artene, mă rog, pata la male mai ai, nu le mai... N-o să le... Ai câteva. Așadar, o persoană autorizată în a vorbi despre astfel de lucruri, dar ai ținut morții să punctăm un lucru. Vom discuta, da, că asta putem face la radio, nu putem să exemplificăm, nu putem să arătăm. Însă vorbim despre niște soluții, nu mai subliniem niște probleme pe care le-am observat, nu vorbim despre un diagnostic, nu vorbim despre simptome, e clar. Avem într-un punct ce facem de acolo înainte. Am venit și am ținut și v-am cerut să facem această emisiune pentru că la nutriție e cu făcutelea, după cum vă spuneam. Deci eu pot să înțeleg de ce pacientul meu face sau nu face ceva, dar dacă nu face în mod repetat și consecvent și disciplinat ceea ce îi spun să facă, nu o să obține nimic. Clar. Deci, astăzi vreau să discutăm despre cum ne mutăm în zona de persoane care reușesc să contribuie cu ceva, cu ce se poate contribui la rezolvarea unei probleme de ordin nutrițional. Da? Deci cum și care trec la fapte. Da, da. Vorbe, cum nu facem? Fapte. Cum fapte, prea multe nu vorbe. Vorbim, da. Cu făcutelea, cum e. Corect. Și o să încep această discuție cu următoarea zicală, pe care o știe orice părinte că a auzit-o de 200 de ori, mai ales părinte cu copii mici. Copii mici, probleme mici, probleme, copii mari, probleme mari. Cred că orice proaspătă mămică, care este complet depășită de toată mămăcenia, a auzit chestia asta, stai să vezi când or fi mari, ce greu o să fie. Băi, și tu te uiți așa la copilul tău, mititel așa, care moțul ăla de om te depășește complet din toate punctele de vedere și cum o fi când or fi mari? Ei bine, o să fie mai greu. Și chestia asta este foarte, foarte, foarte reală în absolut orice zonă a vieții noastre și nu e doar așa peste gard, doar la părinți. Adică ne gândim, băi, când o să fie copiii mari, mie o să-mi fie mai greu că ei o să aibă probleme mai mari. Dar când suntem noi mari, adică eu, Iana, m-am făcut mare, nu mai sunt mititică, da? Eu sunt și mămica și tăticul meu. Nu mai e nimeni care să vină să-mi zică, hai mami să-ți rezolv probleme. Nu, eu sunt responsabilă și teoretic capabilă să-mi rezolv problemele. Ai pârghile necesare înăuntru, pârghile, astfel încât să le accesezi. Deci aș vrea să plecăm în această discuție de la diferența asta dintre copil, ăla mic care așteaptă să vină mami să-i rezolve problemele, și adult care are capacitatea și responsabilitatea să-și auto-adreseze probleme. Ok? Deci este o diferență foarte mare. Și mai zic o dată, copii mici, probleme mici, copii mari, probleme mari. Adică eu, cu cât o să progresez și o devin mai mare, dar acum în nutriție și la profi și la figurat, o să am probleme mai mari. În orice domeniu, voi deveniți din ce în ce mai buni, o să ajungeți să discutați sau să vorbiți despre lucruri, o să vorbiți de probleme din ce în ce mai buni. Da, o să tratăm subiecte mai de amploare, mai complexe. Okay. Mm-hmm. Deci, Doamne ajută, cine știe. Doamne ajută, da, nu e cu Doamne ajută. Și asta este, ai zis, o chestie super tare. Deci în momentul în care eu mă lovesc de o problemă... O aruncăm la Doamne, Doamne. Nu e că o aruncăm la Doamne, Doamne. Nu. Trec la nivelul următor. Este, e că te-a venit testuța. Am crezut că zici de Doamne ajută.
că e pasarea responsabilității. De obicei o pasez la mama, după aia o pasez la Dumnezeu. Știți, cam așa nu se vede la radio, dar când ridic așa un deget, Doamne, ce mi-ai făcut, după aia tu ești de vină, după aia trei mă arată pe mine. Aha, Diana a făcut semnul ochi, ca și cum ai face pac-pac, ai lua o formă de pistol cu degetul arătător și cel mare, iar mijlociul arătând spre tine, dar okay, practic ajută-mă, tu ești divină, de exact, fapt eu. În chestia asta este că eu pot să, pot să iau decizia de a fi adult sau de a fi copil. Asta este lucru, primul pas, cel mai important. Sunt trei pași. Trei pași mari și lați, adresez orice problemă, inclusiv nutrițională. Primul pas este să mă calmez. Al doilea pas este să iau naibii o decizie. Și al treilea pas este să o aplic cu toți dinții. Și o să iau pe rând. Primul pas, să mă calmez. Când ai o problemă, cum ar fi să zicem că tocmai te-a lovit în moalele capului un diagnostic de cancer? Sau tocmai ți-ai dat brusc seama că ai 20 de kilograme de grăsime în plus? Sau tocmai ți-ai dat brusc seama că ai și cancer și 20 de kilograme de grăsime în plus? Da? Deci diverse probleme pe această planetă. Ultimul lucru care îți vine în cap, ultimul lucru care crezi că ar trebui să-l faci și ultimul lucru care cumva este... pare sănătos la cap să-l faci, este să te calmezi. Că nu-i normal că vrei să te lupți, că vrei să eviți, că vrei să te resemnezi. Cumva ceva reacții fiziologic normale de stres, care oglindesc reacțiile normale de stres. Doar că este extraordinar de important să înțelegem că atâta timp când suntem în zona asta emoțională, zona de copil, da? Da. Eu nu prea pot să rezolv mare lucru. Și ca să pot să iau o decizie care să mă mute într-o zonă de adult, da? Trebuie să văd, măi, pot să fac ce? Care e realitatea? Hai să cum reușesc să mă mut din zona asta de emoțional în zona de rațional? Cum pot să redevin rațional? Și calmatul într-o astfel de situație funcționează oarecum la fel de eficient cum aș vrea eu să botez o pisică cu apă sfințită în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Adică ioc. Nu merge. Nu merge așa. Nu merge... tocmai m-a lovit diagnosticul de cancer, tocmai mi-am dat seama că nu mă încape nicio haină, tocmai mi-am dat seama că le am pe amândouă și hai să mă calmez. Dar nu e vorba despre busfraba. Este vorba despre faptul că pot să iau un moment și să iau o decizie legat de această situație. Ce sunt? Cum o abordez? Sunt copil și aștept să vină mama, Sfântul Duh, Petru sau nu știu cine să mi-o rezolve? Sau sunt adult și mi-asum responsabilitatea să contribui naibii cumva să rezolv problema asta? Ești foarte pornită. De aceea te-am lăsat... Mi-e-mi place. Bine. Ce te-a mânat? Ce a declanșat? Sau ce s-a adunat acolo la tine? Ce ai văzut de te-ai stârnit astfel? Imaturitate. E în felul următor. Eu lucrez în zi de zi cu oameni care vin la mine pentru ca să-și rezolve o problemă. Fie estetică, fie de sănătate, fie de viață și de mult. Și multă lume consider eu că nu își asumă statutul de adult pentru că la momentul în care se trezesc brusc că au această problemă, decid să-i se ia la umor, la propriu. Aia care au fost diagnosticați cu cancer sau altă boală gravă, se iau la omor cu hai să țin post negru să moară cancerul, hai să țin post intermitent să iei grăsimea. Se iau la omor la modul își adică creează... Adică se apucă să caute soluții rapide care bagă mizeria sub preș. Da. Da? În loc să fiu adult și să mă gândesc cum naibii curăț eu asta, sunt copil și mă gândesc cum fac eu să dispară chestia asta repede, că n-am timp să fiu bolnav, că n-am timp să fiu gras și că cumva la un moment dat chestia asta o să dispară. Relativ repede. Repede, simplu, cum poți să-ți o pasezi ție? Păi eu n-am timp pentru asta, sau aoleu, azi am avut ședințe, mâine o să am, după aia e copilul bolnav, după aia... Am avut și asta altă chestie care mi se pare extraordinar de importantă este că lucrurile astea sunt foarte contagioase. Este extraordinar. Eu aruncatul cu vina și discutatul despre probleme e spor național. Păi, și datul cu părerea, da. E și ușor de făcut. E la îndemână. De ce? Nu implică niciun efort? Da. Nu te, implică... Îți scazi din vină, pare că scazi din... Îți pierzi din responsabilități.
divină, mă rog, nu, că n-ar fi neapărat vina ta. Vina ta este că nu te implici să rezolvi, nu că ai căpătat o problemă. Da. Mă rog, poate și stilul de viață și așa mai departe, da. Dacă vrem să facem primul pas, adică să ne calmăm, ar trebui să plecăm de la decizia pe care eu trebuie să-mi o asum. Și anume, abordez acest lucru ca un copil neputincios. Mi s-a întâmplat. Doamne, mi s-a întâmplat. Da, fatalitate. Sau, da, și așa mai departe, sau, treci de această etapă. Ok, asta e lucru din fața mea. Hai să vedem ce se poate face legat de chestia asta. Da, și neluarea o decizie, unei decizii, e tot o decizie. Decid să fiu copil. Exact. Da, decid să trăiesc acolo în triunghiul bermudelor, în triunghiul dramei, cum îi zic psihologii, și triunghiul groazei, cum îi zicem noi nutriționiștii. Și anume, mă apuc și mă joc ca un copil și de plec de la rolul de victimă. Vai, ce mi s-a întâmplat! La rolul de agresor, de frecvent care este autoagresor. Hai să văd ce chestie super dură, grea, ciudată n-am făcut până acum, să o fac acum ca să ies cât mai repede din soluția, din problema asta. Da, gen, hai să arde de mine etapele. Hai să țin o dietă, hai să iau nu știu ce suplimente, hai să vină scorpionul albastru să mă scoată din zona de cancer. Sau, după aia, sunt persoana asta absolut minunată care salvează lumea. Și găsesc oamenii aia care au aceeași problemă cu mine, da? Și mă coalizez cu ei și le explic, băi, cât de bine m-am simțit eu când m-am luat eu la omor cu mine. Aha, da, și iată ce zâmbesc, uite ce viguros sunt și în dauna problemelor, arăt bine și transmit o stare de control. Hai să ne plângem împreună. Positive thinking. Positive thinking. Dar thinking vorbim, toate acestea sunt sub pălăria iubirea de sine, nu? Nu. Eu când mă apuc eu așa ca un copilaș... Păi, dacă ai grijă de tine, e o formă de... Da, dacă am grijă de mine, dar eu trebuie să am grijă de mine ca să am grijă de mine. Iubirea de sine sau lipsa iubirii de sine? Eu, un copilaș mititel și neputincios, aștept să mă iubească mama. Bine. Da, așteptăm și noi o piesă și revenim. Mai puțin celui care stă în stânga pe scara rulantă. Piesa anului 2019, Bad Guy, Billie Eilish, 8:20. Da, într-adevăr, la Tana Nea, într-un matinal, am avut o discuție furibundă, cel puțin un monolog susținut de Diana Artene. Diana Artene, nutriționist, dietetician, acreditat de Ministerul Educației pe baza diplomei de licență în nutriție și dietetică. Și apoi am absolventă și licențiată în nutriție și dietetică, masterul în științele nutriției și doctoratul în oncologie, nutriție oncologică pentru pacientele cu cancer mamar. Parte din reușitele CV-ul și zbândele Dianei Artene pe care o avem alături de noi și cu alături de care vorbim de această postură, această atitudine de resemnare în fața de dramatism exagerat și lipsit de orice decizie constructivă și rațională, de acțiune, și acțiune, de acțiune de a contracara problema pe care afli că o ai. Bad Guy, ok. Cea mai bună piesă pe anul 2019 vine de la... Așa de piesă. Cum? Și de fapt Și tocmai mă pregăteam să zic că a câștigat aseară încă un premiu. Deci, Bad Guy. Bad Guy. La nivel internațional există o statistică care zice așa, că în crime și războaie mor cam 500.000 de oameni pe an și se sinucid 800.000 de oameni. Din... Anual... 500.000 de oameni sunt uciși de alții și 800.000 de oameni își au singur viața. Deci chestia asta cu Bad Guy este absolut minunată așa ca melodie, dar mulți oameni și-o auto-aplică. Singurei. Nu neapărat... Se autoflagelează. Da, că e foarte simplu dacă îți dau o palmă să-mi dai o palmă înapoi, dar dacă îmi dăm eu o palmă, poți să-ți la mine zici, o, săraca. Și chestia asta, în momentul în care vorbeam de probleme, că de asta, despre atitudinea oamenilor în fața unor probleme, de la faptul că vreau să slăbesc 2 kg, la faptul că trebuie să mă vindec, să contribui la vindecarea de cancer. Ce fac eu în momentul respectiv poate să includă și una din cele mai puternice reacții de stres, și anume resemnarea. Nu fac nimic. Da, explicația care este? Explicația adică, este... cel puțin cea pe care o susțin ei.
Nu, e triunghiul dramei despre care vorbeam, și anume, eu sunt copil, da? Problema este atât adevăr. De mare încât nu cred că am resursele necesare de niciun fel să contribui la schimbarea în vreun fel a acestei probleme. Și atunci nu mai reacționez în niciun fel. În triunghiul ăsta al dramei nu se schimbă nimic. O să fiu victimă, vai ce mi s-a întâmplat, o să dau două palme până la a mă sinucide sau până la a nu contribui în niciun fel sau prin pur și simplu mă fac că fac ceva, dar de fapt am renunțat deja și după aia mă apuc și le zic și altora cum n-am făcut eu nimic, dar uite ce bine m-am simțit. Da? Deci ăsta aici, în zona de triunghiul dramei, nu se schimbă nimic. Și spuneam că primul pas în care poți să ieși cumva dintr-o problemă de astfel de natură, mai serioasă, este să te calmezi. Și calmul ăsta nu are nicio legătură cu anger management sau cu gusfraba sau cu de-astea. Are legătură cu o simplă, cu luarea unei simple decizii. Cum abordez problema? Sunt copil? Neputincios, da? Sau sunt adult care își asumă să se apuce cumva naibii să ia o soluție. Și este, pare așa, în nebunia de inundația de informații la care avem acces azi, pare extraordinar de greu a devenit extraordinar de greu să iei o decizie. O să găsești o soluție, soluția aia bună. Cum naiba o iei? E teama că nu iei decizia bună, cumva. Ok. Și hai să decomplicăm chestia asta. Hai să o facem simplă. Cum facem să facem un pic de duș de realitate? Da? Pentru că lucrurile... Eu fac listă. Pro și contra. Ai zis o chestie absolut genială. Absolut genială. O să trăiască din chestia asta acum. Fai de mine, o să ne omoare. De ce? Pentru că dacă eu vin la tine și îți spun o problemă, da? Pe lângă faptul că eu mă simt bine că vorbesc despre problemă, eu pot să obțin din chestia asta perspectiva ta din afara problemei. Mm-hmm. Okay? Și unul din cele mai simple moduri prin care eu pot să scot o problemă din capul meu de copil neajutorat emoțional, să o scriu. Da. Pentru că după aia când o am pe foaia... Seama dacă e penibilă, dacă e realistă, dacă... Da. Când se mută din capul meu emoțional în foaia de pe mâna mea, e în afara mea, o văd. Și eu pe foaia asta pot să scriu, să zicem, niște lucruri. Da? Primul lucru pe care aș putea să-l scriu este importanța problemei respective. Băi, mor? În 5 ani chestia asta o să conteze? Știți că chestia asta cu în 5 ani are sens, n-are sens? Adică, mă, că dacă mai sunt niște domnișoare care vin la mine, aș vrea și eu să slăbesc 3 kg. Super! Dar n-am nici ce... Bine, dar de ce vrei să slăbiți? Păi nu, că totul e foarte bun, toate frumoase. Că vine vara. Dacă, da, s-a lansat colecția de și are importanță. De sandale. Da, nu, de costume de baie, da. Cu blăniță, de mâță, roz, bombon, lungat. Și eu vreau fix așa, vreau... Păi, dar de ce vrei? Pentru că dacă nu ai un de ce suficient de puternic, nu o să faci ce e de făcut în mod disciplinat pe termen, da, că n-ai niciun motiv să te schimbi. Dar mi se pare un motiv suficient de bun să știi că vine vara și vrei la plajă să arăți bine, să iei să slăbești 3 kg. Vorbim de 3 kg. Când trebuiască să țină chestia asta? Când vine făt frumos cu bezele. De-aia se vrea să se sculpteze așa, să vină. Eu am avut un caz absolut șocant, acum o săptămână, cred. O doamnă cu cancer mamar metastatic, care avea 1,50 m și 120 de kg, mi-a spus frumos că ea nu poate să respecte planul de alimentație, că soțul ei vine la 10 seara de la serviciu și cum să nu mănânce cu soțul când vin, că doar asta înseamnă păi este, soțul. Da, sunt niște lucruri, niște repere în viața de familie, de apartament, de 3 camere. Este vorba de importanța problemei, adică dacă sfinte. Eu pun mâncatul cu soțul peste contribuția mea la vindecarea la tratamentul de cancer, asta este important pentru mine. În mod real. Prioritizarea. Eu am impresia că vorbim acum de foarte mulți oameni cu o educație, nu zic cultură, o educație primară, cel mult. Din moment ce... Eu nu cred că e despre educație aici. Nu vreau să intru mai multe detalii, că oricum probabil că persoana o să se recunoască.
dar cancerul de obicei sau este recunoscut așa în lumea noastră de boala celor inteligenți, adică afectează în principal profesori, judecători, avocați, nu ca să zic așa, afectează și oamenii cu pregătire mai scăzută, dar nu are legătură. Noi toți suntem ființe emoționale. Dacă pentru mine contează să mănânc cu soțul și asta înseamnă că-s vie la nivel cognitiv real, băi, chestia aia contează pentru mine. Eu de asta am venit la tine. Că mă voi vindeca sau nu de cancer? Asta e partea a doua. Da, dar eu trebuie la ora exact. X să stau alături de soț. Dar spune ceva. Spune o chestie. Grosomodo, vârsta celor care au acest tip de comportament, care este? Adică mă gândesc că generația noastră, care am râs și am comentat altfel Miorița și ne-am pus întrebări și o grămadă de lucruri le-am pus sub semnul lupei, având dubii, în dauna lucrurilor, în felul în care ni se predau înainte la școală, ar trebui să gândim altfel, să avem o alt fel de abordare, să acceptăm mai ușor niște lucruri care ni se întâmplă? Vârsta contează până la un punct. Și care-i punctul ăla? Cât de obosit ești? Pentru că momentul... Știi? Fii atent. Dacă tu... Eu acum beau un pahar de... Un pahar. Beau ceva. Da. Bun. Și tu vii și mă lovești în momentul ăsta. Te izbești de mine din greșeală. Alergi să faci ceva și am vărsat paharul de... Ce se varsă din paharul ăsta depinde de ce era în pahar înainte să mă lovești. Eu pot să spun, pot să zic tâmpitule la radio? Da. Tâmpitule, m-ai lovit! Nenorocitule, așa se vorbește, nu mă face că vin și-ți vărs restul în cap, o să zic eu. Sau pot să fac un pas în spate și să zic, băi naibii, de ce s-a vărsat apă, de ce s-a vărsat cafea, de ce s-a vărsat ceai? Poate naiba aici trebuia să fie porez de, nu știu, roșu sau suc de portocale. Wow, stai puțin, adică, ca să-i mău, ce înțelege cum îl bat pe ăla, pentru că vântul când, bate din... Nu, nu e. Când m-a lovit problema, cancerul, grăsimea, nu știu ce, e factorii settings. Cine naiba sunt eu? Când m-a lovit problema, o să răspund cu nivelul meu emoțional la care sunt în momentul respectiv. Dacă am cafea în pahar, o să iasă cafea. Dacă am suc de portocale, o să iasă suc de portocale. Tu m-ai lovit, tu problema, așa, da. Să nu mai vorbim urât, m-ai lovit. Dar eu o să-ți răspund și o să iasă din mine ce naiba era acolo deja. Deci dacă eu sunt o varză, indiferent că-s mare, că-s mic, că-s... Sau de Bruxelles. Așa, ok. Aia o să iasă. Că tot vorbeam mai devreme de decizii emoționale și de vârstă, Mark Manson, care o să vină acum la Brand Mice pe 4 mai, are în cartea lui The Subtle Art of Not Giving a Fuck, face o paralelă și spune cei care își bazează viața și deciziile pe emoție și atât, respectiv, mă duc în Texas, să renunț la facultate aici, mă duc în Texas pentru că asta simt să fac acum, sau ți-am spart geamul de la mașină pentru că eram nervos și atât, totul e pe bază de emoție, nu tind să ajungă foarte departe. Și spune-l, știi cine își ia întreaga viață pe baza emoțiilor? Un câine și un copil de 3 ani. Știi ce face un câine și un copil de 3 ani? Caca pe parchet. Adică la asta se ajunge când ai o viață stabilită. Este savuros. Profesorii mei, ca să zic așa. Este savuros. Și paralela asta de copilul de 3 ani care își bazează acțiunile pe emoții și cățelușul, e acolo, e acolo. Este acolo. Este din foarte păcate, de acolo. Mulți oameni în fața unor probleme absolut serioase ajung să fie cățelul sau copilul de 3 ani. Aleg. Da, aleg este voi, uite, asta pentru că e comod. Hai să tragem o concluzie, vă rog, să ai așa un ultim, okay, ultim shout-out pentru... Deci, cum luăm o decizie? Cât de important e? Ce resurse am? Și aici aș vrea să subliniez trei chestii foarte, foarte importante care trebuie să le stabilesc din start, de când am început să mă uit la problema aia. Ce sunt dispus să fac? Ce nu sunt dispus să fac? Și cum naiba știu că s-a rezolvat problema? Pentru că dacă nu știu cum s-a rezolvat problema, nu știu când se termină resursele, când se termină input-ul meu aici, adică chestii eu o să trebuiască să bag energie și gânduri și emoții non-stop în rezolvarea problemei astea, sau se termină la un moment dat. Și ultimul lucru, în afară de importanță resurse, este lecția. Dacă nu o să mă uit să văd ce naiba am de învățat din problema asta, o să mă tot lovesc de aceeași marie cu altă pălărie, până când stau naibii și învăț ce am de învățat din chestia
terapia aia. Că-i dietă, că-i vindecare de cancer. Pentru că și dacă am de slăbit, pentru că am mâncat și m-am neglijat nu știu cât timp, și dacă m-am trezit cu un diagnostic de cancer, pentru că am trăit în stres, pentru că n-am știut să vorbesc, pentru că n-am avut grijă de mine, pentru că nu am timp să mă duc la sală, pentru că fumez să mă calmez sau oricum la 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 la. Past gone, nu mai ai ce să mai faci. Da? Ambele, am ceva de învățat acolo. Dacă ai suficient de mult bagaj. Aia vreau să spun. Cât să conștientizezi lucrul ăsta, că trebuie să înveți și să aplici cumva din... E vorba aia că un om deștept învață din propriile greșeli, un om înțelept învață din greșelile altuia. Avem o grămadă de greșeli de oameni care fac greșeli în jurul nostru. Le facem și noi pe ale noastre și totuși le repetăm. Deci suntem undeva... Hipocrate zicea o chestie deșteaptă, dacă el a zis că azi mulți zic că au zis alții ceva și nu știm sigur dacă au zis sau zis, să nu te apuci să vindeci o persoană înainte să o întrebi dacă e dispusă să renunțe la ce a făcut-o ca să ajungă acolo. Da. Bun, Diana, mulțumim, nu știu cum să zic, mă bucur că ne-ai, te-ai eliberat. Simt și... Simt cumva că vrei să facem un part, parcă n-ai spus suficient de multe și ai vrea să intrăm mai... Este ok. Bine, noi te așteptăm aici oricum cu mare drag oricând. Cu drag. E o zi mai ușoară în continuare. De dragoste, putem să vorbim despre iubirea de sine. Nu, că numai despre iubirea de sine am vorbit până acum, pentru că cei care nu se iubesc pe sine nu o să facă munca necesară de a-și adresa propriile probleme și o să se comporte ca niște copii. Adulții muncesc și când n-au chef. Da. 8:35 de minute. E o zi de miercuri, cum spuneam, miercuri maximum de productivitate, că n-avem ce face departe de luni, mai e până joi, vineri, și așa că astăzi dăm tot ce putem. Nu mai spun că era fost marți. Tane dimineața de vreme. And when there's hope.